Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la acest episod. Astăzi, vedeți, sunt chiar pe telefon. Da, toate doar numai pe telefon. Și hai să vedem ce am vrut să vă arăt. Deci intrăm frumos pe OLX. Vreau să merg ceva frumos. Sper să-mi dau o țeapă. Așteptăm puțin. Să ieșim. Hai bă, intră. Ok, avem deja un minut și tot nu intră. Nu știu cine are. Ce are, bă? Nu știu, nu pot să-mi dau seama ce are. Ok, dacă nu merge, o să ficăm un episod din Brawl Stars. Vă arăt și eu niște caractere pe care mi le-am luat. La mine e dimineață, e ora 7 și 37. Da, așa e. Ce n-ai, bă, mă, nu merge nici aici. What? Deci nu, mă duc să sparg rutul ăla, că nu se face nimic cu el. Ce naiba, bă? Ce fac niciun episod ăsta? Ok, cred că nu merge nici aici. Abar nu am ce are, cred că sparg rotorul ăla. Uite, bă, că mi-a intrat. Și nebun. Trebuie să meargă, n-are cum. Uite ăsta. Cam ceva de genul ăsta arată. Să puțin să vedem dacă avem... ok, îl avem. Taci. E cam așa, dar na, merită prețul ăsta. Uitați. Un fel de motocross, așa că am văzut care se suspensiile alea șmechere. Uitați, 340 de lei negociabil. Ok, cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!